licznika ciasta, frytka, maryny. Sobie obrączy co na następny będę domy, tyli ma ostry. Amen. Nu ce stare suspectează că dacă este dorința și lor pentru Cuvântul lui Dumnezeu, dacă putem să ne mai încingem coapsele minții noastre sau preferăm să avem în continuare un fond vocal pe care poate gândurile și mine noastre să se ducă unde le place lor să fie. Însă să ne ajute Dumnezeu să facem orice prin rob ascultării de El și să cugetăm la cuvântul care a fost citit și în seara aceasta în mijlocul nostru. S-a citit din prima carte scrisă de Luca. O carte care a scris-o el unui prea ales teofii. Și după aia o să-i mai scrie încă una. Nu știm detalii cine a fost exact acest personaj care i s-a scris această carte și cea de-a doua pe care a scris-o Luca. Dar zice el, am găsit cu care să fac cercetări amănunțite despre ceea ce s-a întâmplat și să scriu totul, așa, în ordine, cum au avut de loc, ca să vezi temeinicia lucrurilor pe care tu le-ai auzit deja prin viu grai, dar nu le-ai avut înscris. Și primul lucru pe care îl scrie este pasajul citit în seara aceasta în mijlocul nostru, care este localizat ca și timp pe vremea împăratului Irod, este localizat ca și loc, să zicem așa. Chiar dacă în versetele care au fost citite nu se specifică despre locul unde s-au întâmplat acestea. Dar poate că știm, chiar dacă nu s-a citit în seara asta, dintr-un alt pasaj din Scriptură, tot de aici, scris de Luca. După ce Îngerul Domnului vine la Maria, stă de vorbă cu ea și apoi pleacă, ce face Maria? A plecat de grabă în ținutul muntos al Iudeei, acolo într-o cetate, unde locuia Zaharia și Elisabeta. Știm despre ei atâta cât a considerat Dumnezeu că este nevoie să știm. Știm că Zaharia era un preot al Domnului și rânduiala pe care a pus-o Dumnezeu în poporul Israel s-a păstrat mii de ani. Și în vremea aceea care poate noi o numim de întuneric, au existat totuși oameni ca și Zaharia, ca și Elisabeta, preoți care împlineau rânduielile lui Dumnezeu după obiceiul preoției, după rânduielile puse și de David mai târziu, după tragerea la sorți care s-a făcut acolo, și preotul acesta în vremea aceea acestui personaj Irod
A avut totuși o trăire așa de înaltă înaintea lui Dumnezeu. Și a slujit cu atâta credincioșie, chiar dacă poate cei din jurul lui nu făceau același lucru. Nu știu cine a fost mare preot atunci, să fi fost Ana care a fost înainte de Caiafa. Domnul Iisus Hristos nu vorbește de bine de ei când își începe lucrarea. Însă au fost și preoți, ca și Zaharie, au fost și alți oameni care n-au fost preoți, care n-au fost însemnați, n-au fost văzut de oameni, dar au avut o trăire pe placul lui Dumnezeu și Biblia menționează. Menționează pe Zaharia și pe Elisabeta. O menționează pe Maria, aleasa lui Dumnezeu, pentru ca prin ea să se nască Fiul lui Dumnezeu în lume. Mai este menționat acolo un om în vârstă, Simeon, care aștepta și el mântuirea lui Israel și Duhul Sfânt l-a înștiințat. Că nu va trece din viața aceasta până nu va vedea mântuirea lui Dumnezeu. Și a văzut-o. Mai era acolo și prorocița Ana, care a rămas văduvă destul de tânără, dar la adânci bătrânețe stătea zi și noapte în templul lui Dumnezeu și slujea cu post și rugăciune. Asta era viața ei. Și asta era viața lui Zaharia și a lui Elisabeta. Zice cuvântul Domnului așa. Amândoi erau neprihăniți înaintea lui Dumnezeu și păzeau fără pată toate poruncile și toate rânduielile Domnului. Ce pot eu să spun? Ce putem noi să spunem în fața acestor cuvinte? Cuvântul lui Dumnezeu nu acordă atenție marelui Irod, care a fost mare împărat pe vremea aceea. Și a făcut el și lucruri impresionante. Unele dintre ele cu care poporul Israel se mândrește și în ziua de astăzi. Dacă treci în Israel, pe acolo pe unde este un punct de control, și te întreabă unde te duci, dacă zici că te duci la Masada, nu mai te întreabă nimic, dar nu. Pentru că este o mândrie națională a lor, care a fost construită de Irod. Dar lucrurile importante pentru Dumnezeu au fost altele. El nu l-a văzut pe Irod ca și om important, ci a văzut pe cei care au trăit în neprihănire înaintea lui și care în fiecare zi făzeau fără pată toate poruncile și toate rânduielile lui Dumnezeu. Nu era puțin lucru. Era mare lucru. Zi de zi să faci lucrul acesta cu mare atenție ca să le păzești pe toate și multe au fost și să le păzești fără pată. Și lucrurile au mers o vreme așa, că și la noi merg la început, mai puțină vreme sau mai multă vreme, dar oamenii aceștia neprihăniți și credincioși lui Dumnezeu. Nu găsim că a vrut Zaharia să fie mare preot. Nu găsim că au vrut să fie bogat. Nu găsim că au vrut să se mute în cel mai bun loc din Israel. Dar mai târziu aflăm totuși că au avut și o dorință. Înaintea lui Dumnezeu.
și a făcut singurul lucru care zicea cineva că este potrivit să-l facem în această situație. L-au adus în rugăciune înaintea lui Dumnezeu. Și s-au rugat din tinerețea lor și au păzit fără pată toate poruncile și rânduielile lui Dumnezeu. Și s-au rugat din nou pentru dorința lor, care nu erau dorință rea, dar au trăit în neprihănire și fără pată înainte lui Dumnezeu, până au ajuns la bătrânețe. Și dorința aceea singură de care vorbește cuvântul lui Dumnezeu, n-au ajuns să vadă împlinită nici la 30 de ani, nici la 40, nici la 50. Dar oamenii aceștia n-au zis, o dorință am avut înaintea ta, Doamne, și aceea bună și nu mi-a ascultat-o. O lăsăm și noi mai mare cu pocăința și cu neprihănirea. Încercăm și noi să avem ceva satisfacție, ceva împlinire în viața aceasta. Într-un alt fel, cum putem noi să facem? Nu și-au permis să facă lucrul acesta. I-au stăruit și au rămas tari în neprihănirea lor, cum zice Biblia, pe neprihănitul Iod. Spre deosebire de ei, în dreptul familiei lui Iov, Dumnezeu n-a putut spune, amândoi erau neprihăniți și amândoi stăruiau în neprihănirea lor orice s-a întâmplat. Dar Zaharia și Elisabeta, zi de zi, săptămână după săptămână, lună după lună și an după an și zeci de ani după zeci de ani, au trăit în neprihănire înaintea lui Dumnezeu. Și a păzit fără pată toate poruncile și rânduielile lui Dumnezeu. Fără să-și vadă dorința și rugăciunea lor ascultată și împlinită de Dumnezeu. Să ne ajute Dumnezeu să învățăm din lucrul acesta. Să rămânem și noi credincioși și statornici de Dumnezeu, uitându-ne la norul acesta de martor pe care Dumnezeu l-a pus înaintea noastră ca să învățăm din viața lor, să fim motivați ca să nu cădem de oboseală. Că n-a fost ușor pentru Zaharia și Elisabeta. Că noi poate avem alte dorințe și dacă Dumnezeu, în ghilimele, să zică, își permite să nu ni le asculte și să nu ne asculte când îi cerem noi, parcă știm noi fiecare ce a făcut Dumnezeu. Dar oamenii aceștia au rămas strălucind înaintea lui Dumnezeu această viață de credincioșie și de neprihănire. Zaharia nu a zis, știi ce, Doamne, eu n-are rost să mă mai duc eu acolo la templu și să mai fac o slujbă de preot. Lasă-mă cu necadurile mele, că sunt alții și or face ei care au motive pentru care să facă lucrarea ta cu bucurie, cu mulțumire, că i-ai ascultat, i-ai binecuvântat. Nu. A venit rândul cetei lui Zaharia. Știm din ce ceată era, din ceata lui? Abia. Cetele astea ce erau? Erau rânduială pusă de David, care i-a împărtit în 24 de cete și fiecare ceată făcea lucrarea lui Dumnezeu pe rând. Venea prima, a doua, a treia, până la 24 și iar începeau de la început. Și s-a ținut și rânduiala aceasta și când a venit rândul cetei lui Abia, de care zicea cuvântul Domnului,
Zaharia și-a lăsat soția acasă și-a plecat la Ierusalim, la templu. Probabil că trăiau în Hebron sau în jurul Hebronului, a Debirului, a Holonului, că aici erau câteva din cetățile din Iuda, pe care fiecare seminție trebuia să le dea celor din seminția lui Levi. 9 cetăți de la Iuda și Simeon, pentru că Simeon era în cadrul locului pe care l-a primit seminția lui Iuda, că a primit așa de mare parte seminția lui Iuda, că a zis la Simeon îi dăm de acolo din ea, că au foarte mare. Și de acolo s-au dat 9 cetăți. Nu toate au fost la munte, au fost și la vale unele. Sunt menționate câteva din cele care au fost la munte și au fost, printre ele au fost acestea, Debiru, Hebronu, Holonu și mai erau câteva acolo. Posibil că acolo și-a trăit viața și Zaharia, când a venit rândul cetelui, a plecat la Ierusalim. Și ce făcea el acolo? Slujea înaintea lui Dumnezeu, la rândul cetelui, după obiceiul preoției, și-a ieșit la sort să tămâieze în templu. Este un lucru important să vedem că Zaharia, măcar că era preot, măcar că era neprihănit și căuta să trăiască în credincioșie față de Dumnezeu mai mult decât alți colegi de-a lui de breaslă, nu și-a permis să facă ceva în afara rânduielii. Nu și-a permis nimic de la el însuși. Numai când a venit rândul cetei lui. Numai după obiceiul preoției. Și numai când a ieșit la sort, ca el să intre și să tămâieze. Încă pe vremea lui Moise, când nu primiseră bine deja toate legile, au fost acolo oameni, vreo 250, care s-au răsculat împotriva lui Moise și au zis, Moise, destul. Tot poporul lui Dumnezeu este sfânt, nu numai voi. Ia mai opriți-vă voi, lăsați-ne pe toți să facem și noi lucrurile care le faceți voi și să slujim Domnului. E vorba de Core și Datan și Abiram, cei care s-au unit cu ei. Și a zis Moise, ok, aduceți-vă toți cădernițele pentru tămâie și veniți pe ele la cortul întâlnirii. Și când au venit acolo de o notare, a zis Dumnezeu lui Moise, trageți-vă cu seminice. Și a zis Moise, Doamne, dar un om a păcătuit, nu nimici tot poporul pentru el. Și atunci a zis Dumnezeu așa, spune poporul să se depărteze toți cortului Core, Datan și Abiram. Și a zis Moise așa, dacă oamenii aceștia vor muri normal cum moare un om, Dumnezeu nu m-a trimis, eu fac lucrurile de capul meu. Dar dacă se va deschide pământul și va înghiți de vii, să știți, ceea ce îmi poruncește Dumnezeu și nu ce vreau eu. Și s-a deschis pământul și a înghițit cu tot cu familiile lor. Și toți cei care s-au răzvrătit au murit. Văzând Dumnezeu ce se întâmplă în popor, i-a zis lui Moise, Moise, cheamă tot poporul la mine. Fiecare căpetenie de la fiecare seminție să-și aducă toiagul înaintea ta. Pune toate toiegele lor înaintea mea. Și eu voi arăta
pe care l-am ales și să se termine odată pentru totdeauna cu aceste lucruri. Au pus stoiegile la cortul întâlnirii și în dimineața următoare știți ce s-a întâmplat. Toiagul lui Aron a înțețit, a făcut mugul, a făcut mitare și s-a de paz până mâine. Și Dumnezeu a arătat că El este stăpânul salea. Și dacă El a zis, am ales seminția lui Levi, așa a rămas. Și dacă a zis, din seminția lui Levi, am ales casa lui Aron pentru preoție, așa a rămas până ziua de astăzi. Se amintea dimineața că cineva, când a ajuns mare, a făcut multe lucruri mari, a fost împărat al lui Israel. Dar zice, când a ajuns sus, inima lui s-a semețit. Și a zis, eu din seminția lui Iuda, cea mai importantă din Israel, eu sunt marele împărat, iau cădelnița și mă duc să tămâiesc în templul lui Dumnezeu. Au fost acolo marele preot Azaria și încă câțiva zeci de oameni. Oameni de inimă, zice cuvântul Domnului. Și a mers la îngăraș și a zis, o zi ești împărat. Ești mare. Ai spus multe lucruri. Dar lucrul acesta, Dumnezeu nu-ți permite să-l faci. Nici pentru tine. Dumnezeu l-a rândit pentru casa lui Aron și nu era cineva. Și Odia s-a supărat și a zis, ce vă împotriviți voi împăratului? Și când s-a supărat, i-a spus lepra pe frunte. Și zice cuvântul Domnului că el însuși s-a grăbit să iasă repede afară. Că l-a apucat frică. Și a fost lepros până în ziua morților. Și bine zicea un frate că în casa lui Dumnezeu nu facem lucrurile cum vrem noi, nu facem ce vrem noi. Cu frică de Dumnezeu și după rânduiala și porunca lui Dumnezeu. Așa cum a făcut Zaharie și așa cum a făcut alți slujitori ai Domnului care au fost binecuvântați. Pentru că Zaharia, când a intrat în templu, a intrat în prezența lui Dumnezeu și s-a întâlnit și el cu cineva care i-a spus, eu sunt Gavril care stau înaintea lui Dumnezeu. Zaharia l-a apucat frică. Dar Gavril a zis, Zaharia, tu nu te temi. Pentru că tu faci ce-ți cere Dumnezeu. I-a zis Dumnezeu lui Avram, Avrame, tu umblă înaintea mea și trăiește în neprihănire. Și eu am promisiunile mele pentru tine care le voi împlini. Zaharia a știut lucrul acesta. Și asta a făcut. Și Gavril a zis, nu te teme. Nu ți se va întâmpla nimic care o bați. Mai spun încă ceva. Rugăciunea ta, care de zeci de ani faci cu soția ta, a fost ascultată. Da, înaintea lui Dumnezeu, în primul rând, contează planul pe care l-a făcut el înainte de veșnicii. Și când a zis el că este împlinirea vremilor,
Planul acesta s-a pus în aplicare. Trebuia să vină Fiul lui Dumnezeu în lume. Și înaintea lui trebuia să vină solul lui Dumnezeu care să-i pregătească calea. Era nevoie de o familie în Israel în care să se nască Ioan numit Botezătorul. Și Dumnezeu a găsit vrednică această familie. Pentru că bună, foarte bună creștere trebuia să primească Ioan ca să poată să facă lucrarea pe care a avut-o de făcut. Și Dumnezeu i-a găsit vrednici pe Zaharia și pe Elisabet. El a știut dinainte să se nască ei că rugăciunea le va fi ascultată și ei vor avea un copil. După cum a zis îngerul Zaharia, el va fi pentru tine o pricină de bucurie și de veselie. Așa să dea Dumnezeu să fie toți copiii noștri pentru toți părinților. Dar Dumnezeu le-a lăsat să-și trăiască viața lor în neprihănire și în credincioșie, fără să știe că într-o zi, la bătrânețe, înaintați în vârstă, rugăciunea lor își va primi rezolvare, dar trebuia să aștepte venirea planului lui Dumnezeu. Ferice de oamenii care trăiesc în voia lui Dumnezeu, așteptând să vină planul lui Dumnezeu în viața lor să se împlinească. Pentru că Ioan Botezătorul trebuia să se nască în vremea aceea, înainte de lucrarea Domnului Iisus Hristos, nu cu 50 de ani înainte. Sigur că ei n-au știut dinainte lucrul acesta, dar ferice de ei că fără să știe, au rămas credincioși lui Dumnezeu. Asta cere Dumnezeu și de la noi. Și de la mine, și de la dumneavoastră. Probabil că avem și noi dorințe. Probabil că avem rugăciuni pe care zice că Dumnezeu nu ni le-a ascultat încă. Să luăm aminte la exemplu acestor oameni. Că a fost gata să trăiască până la bătrânețe. Așa cum ne cere Dumnezeu, chiar dacă nu și-a văzut împlinită dorința și rugăciunea. Dar a venit ziua în care planul lui Dumnezeu a ajuns în dreptul familiei lor. Și ce frumos că au așteptat atâta. Pentru că în familia lor s-a născut cel despre care Domnul Iisus a zis, cel mai mare om născut din femeie. Acum el n-a fost un copil cum ne gândim noi, care vrea să fie copiii noștri, să fie împliniți în viață și să fim împliniți și satisfăcuți văzându-i. Dar pentru oameni neprihăniți ca Zaharia și Elisabeta, Ioan Botezătorul, care a stat în locuri pustii, mânca lăcuste și miere sălbatică și avea pe el o haină de piele de camila, pentru ei Ioan Botezător, cu viața pe care a trăit-o, a fost o pricină de bucurie și de veselie. Pentru că erau oameni neprihăniți. Și voia lui Dumnezeu era mai presus de toate. Și Zaharia, când îi se deschide gura și poate vorbi, și vorbește prin Duhul Sfânt, el zice de promisiunea lui Dumnezeu care a făcut-o din vechime și a zis că Dumnezeu ne va gădui să-i slujim. După ce ne va izbăvi din mâna vrăjmașilor noștri, ne va gădui să-i slujim fără frică, trăind înaintea lui în sfințenie și neprihănire în toate zilele vieții noastre. Ce promisiune era îmbucurătoare pentru Zaharia! Că îi dă Dumnezeu harul să trăiască în sfințenie și neprihănire în toate zilele vieții lor.
Avem și noi promisiunea asta? O avem? Ne bucurăm de ea la fel ca și Zaharia? Dumnezeu știe. Oamenii neprihăniți și care caută să fie plăcuți lui Dumnezeu, văd lucrurile așa cum le vede Dumnezeu. Dumnezeu și-a proslăvit numele Lui, că la o vârstă înaintată, Elisabeta a născut un copil. Și zice ea, iată ce mi-a făcut Domnul când și-a aruncat ochii spre mine, ca să-mi iau cara dintre oameni. Au fost mai multe femei în Biblie, multe dintre ele neprihănite, credincioase lui Dumnezeu, care au trăit o parte a vieții lor cu această povară a ocării. Astăzi, noi, poate noi nu mai conștientizăm așa această povară, pentru că lucrurile s-au schimbat. Se amintea puțin înainte de mama lui Samuel. Că nu mai mânca. Și plângea. Și a stat acolo la templu și s-a rugat mult până Eli, preotul, a zis, părăsul meu, ai biat. Dacă stă de atâta vreme aici și tot bolborosește acea corogură osfiliată și a zis, hei, trezește-te, până când? Și a zis, Doamne, nu mă judeca ca o femeie stricată. Că nu m-a prea mult, dar mi-a întristare și supărare. M-a făcut să fiu așa. Pentru că pe Nina, măcar că era bea. În fiecare an, când mergeau la templul Domnului, și ea avea copii și băieți și fete, zice Biblia, o necăjea. O înțepa, ca să o facă să se mânie, zice cuvântul Domnului. Și Ana, era steapă. Și-a trebuit aștepte și ea până în ziua în care Dumnezeu și-a adus aminte de ea și-a dat un copil. Dar asemănător cu ea botezătorul, de când l-a încercat, acum poate florile știu mai bine cam la ce vârstă se înțeacă un copil, de când l-a încercat, nu a mai fost în casa ei. Zic, Doamne, dacă îmi dai un copil, toată viața ți-l voi închina ție. După multă durere și rugăciune, Dumnezeu l-a dat. Și ea a fost în stare să-l dea în părere Dumnezeu. L-a încercat și de atunci Samuel a crescut la templu. Nu știu cum a crescut, că era destul de mic să crească singur. Și a ajuns un mare om al lui Dumnezeu, ca și la Dumnezeu. I-a promis Dumnezeului Avram, Avrame, vestelele cerului le poți număra, nu le pot da. Pulberea pământului le poți număra, nu. Așa va fi sămânțată. Avram s-a bucurat, treceau ani. Într-o zi iar îi vorbește Dumnezeu și zice, Avrame, eu sunt răsplata ta cea mare. Și Avram, Dumnezeule, ce-mi dai? Că deja bătrân și mor fără copii, și slujitorul meu o să fie moștenitorul meu. Dumnezeu Avram. Copilul care se va naște din tine, acela va fi moștenitorul tău. Și din el se va forma neam acela mare, care nu va putea fi numărat. Și iar au trecut ani. Și a venit Dumnezeu într-o zi în casul lui Avram
se apropiase vremea că Dumnezeu, în planul lui, a hotărât că trebuie să se nască Isaac și adică Avram, ai așteptat atâția ani, cum ați spun, la anul, pe vremea aceasta. Sara va avea un fiu. Sara era undeva în alt cort acolo, dar auzise. Și n-a zis cu voce tare nimic, dar în sinea ei, zice cuvântul Domnului, care zicea, bătrâna de mine, acum toată viața n-am un copil și acum la bătrânețe și Avram mai bătrân ca mine și să avem copii. Și Dumnezeu, Sara, de ce ai râs? N-am râs că a apucat-o fiica, n-a știut că Dumnezeu a văzut ce a zis în sinea ei. Și a zis Dumnezeu, ba da, ai râs. Dar pentru că el este credincios, în anul următor, Sara a născut pe Isa. Să știți că și Rebecca a fost iarbă, așa cum a fost și Sara, dar Isaac s-a rugat Domnului și Dumnezeu l-a ascultat. Și Rebecca a avut pe Iacov și pe Isaac. Și soția mult iubită de Iacov a fost iarbă. Numai că a fost un pic diferită comportarea ei. Într-o zi n-a mai putut suporta și a zis către Iacov, dă-mi copii sau mor. Iacov s-a supărat pe ea și a zis, cine sunt eu? Sunt Dumnezeu? Dar a venit ziua când Dumnezeu și a zis aminte și de-a și a dat un copil. Și a pus numele Iosif, adaug, ca zice să mai mă adauge Dumnezeu. Iosif a trebuit să se nască atunci când a fost planul lui Dumnezeu. El a fost cel mai mare copil al Rahelei, dar dintre ceilalți a fost cel mai mic. Când ei au fost acolo pe câmp, el era singur de la Rahela, nu mai avea alți frați care să ia apărare. Și ceilalți l-au urât și l-au vândut. A ajuns să strălucească înaintea lui Dumnezeu. Pentru că s-a născut atunci când Dumnezeu a vrut. Și Dumnezeu l-a binecuvântat așa cum a considerat el. Se amintea dimineață de părinții marelui Samson. În toate aceste situații, atunci când Dumnezeu, după planul lui, a considerat acum este vremea primirii, a făcut lucrurile prin puterea lui, pentru că a zis el, Sara, a zis, este ceva prea greu pentru Dumnezeu? Nu este. Nu a fost greu nici în dreptul lui Zaharia și Elisabet. Din punct de vedere omenesc, da, dar greu sau imposibil. Dar așa îi place lui Dumnezeu să lucreze. De multe ori când oamenii nu mai pot să facă nimic. Ca să se poate spune cum a zis vrăjitorii în Egipt, aici e degetul lui Dumnezeu. Și a zis îngerul Zaharia, nu numai tu o să te bucuri, mulți o să se bucure de nașterea lor. A fost. Și copilul acesta a fost foarte bine crescut de această familie binecuvântată. Ce frumos a zis el când a văzut pe Domnul Iisus Hristos. Era tendința ca și în oricare om. E marele Ioan Botezătorul, a zis. Trebuie ca eu să mă micșoresc.
și el să fie lansat. Asta învăța de la Zaharie și de la Elisabet. Și atâtea alte lucruri pe care a trebuit să le învețe să fie solul lui Dumnezeu care să pregătească calea lui Dumnezeu, calea Domnului Iisus Hristos, după cum se amintea că zicea prorocul Malea, ca nu cumva la venirea mea să lovesc țara cu blestem. Ioan Botezător a avut această misiune de pregătire înaintea venirii Domnului Iisus Hristos. Mai este un lucru frumos, zic eu, în ce am văzut în slujirea lui Zaharia, a avut această vedenie, această întâlnire cu Îngerul Gabriel în templu, în locul acela preasfânt, unde era frică pentru că nu se intre. Nu se intra oricând și oricum acolo. Și a zis Gabriel, eu sunt Gabriel care stau înaintea lui Dumnezeu. Și am venit să-ți aduc această veste bună. Iese Zaharia din templu și ce face? Deci am avut vedenia cu Îngerul Dumnezeu și plec acasă. Zaharia, măcar că a rămas mut, chiar zis Îngerul Domnului, până în ziua care se vor împline aceste lucruri, o să fii mut. A stat mut și a slujit în continuare înaintea lui Dumnezeu după rânduială până i s-au împlinit zilele slujbei. După aceea de-a avea Zaharia și-a permis să meargă acasă. Nici când este o veste care a așteptat-o toată viața lui, nu și-a permis să fie luat de val. A rămas în sfârșire, în credincioșie înaintea lui Dumnezeu. Frumoase lucruri. Frumoasă viață. Din care, în primul rând, eu am de învățat și poate că și unii dintre dumneavoastră, sau poate că toți, într-o măsură mai mică sau mai mare. Să nu vă pierdeți nădejdea că dacă n-ați făcut în viața dumneavoastră lucruri mari care să fie apreciate de oameni și pentru care să fiți văzuți și populari, să nu credeți că va fi rostit viața. Dumnezeu se uită în primul rând la trăirea de fiecare zi. Și ferice de aceea, care chiar dacă nu cunosc planul specific al lui Dumnezeu, rămân în credincioșie toată viața la lor. Pentru că vine ziua în care planul lui Dumnezeu se împlinește și în dreptul lor. Și ziua aceea este binecuvântată. Să ne binecuvinteze Dumnezeu, să urmăm exemplul acestor oameni. Și să binecuvinteze Dumnezeu copiii noștri. În așa o viață neprihănită să trăiască și ei, cum ar fi copilul lui Zaharia și Elisabet. Și într-o zi, când va fi cealaltă împlinire a vremiului Dumnezeu și toți cei ce l-au slujit se vor întâlni cu El, să ne întâlnim cu toți cei amintiți și în seara asta, și cu Zaharia și cu Elisabeta, și cu Ioan Botezătorul, și cu toți, cu toate familiile noastre, în Împărăția lui Dumnezeu. Amin. Amin. Probabil, oamenii vremei de atunci, nici cei politici, nici cei religioși, probabil n-au dat mare lucru pe acest Ioan,
care mai târziu avea să se numească Ioan Botezătorul, și totuși Domnul Iisus Hristos face o afirmație despre el și spune că niciun om care s-a născut din femei, nimeni n-a fost mai mare decât Ioan. Lucrarea lui Ioan a fost ca să pregătească terenul pentru Domnul Iisus Hristos. Așa cum îți pregătești un ogor, îți cumperi un ogor și smulgi poate mărăcini, smulgi spinii, adun pietrele și îl pregătești pentru semănat. Este partea cea mai dificilă. Este cea mai dificilă. Trebuie să lupți din răsputeri. Aceasta a făcut-o Ioan, dar în plan spiritual. Și-a pregătit ogorul inimilor oamenilor pentru Domnul Iisus Hristos când avea să intre Domnul Iisus în lucrare. Spune aici cuvântul lui Dumnezeu și apoi am să închei, căci va fi mare înaintea Domnului, nu va bea nici vin, nici băutură amețitoare și se va umplea de Duhul Sfânt încă din pântecele mamei sale. El va întoarce pe mulți din fiii lui Israel la Domnul Dumnezeu lor. Va merge înaintea lui Dumnezeu în Duhul și puterea lui Ilie ca să întoarcă inimile părinților la copii și pe cei neascultători la umblarea în înțelepciunea celor neprihăniți, ca să gătească Domnului un orod bine pregătit pentru el. Este lucrarea la care a fost chemat acest Ioan. Și acest Ioan și-a împlinit lucrarea. N-a dat oamenii în vremea aceea, n-a dat mult pe Ioan. A sfârșit-o Ioan, poate l-a avut strada de 33 de ani, 32 de ani jumate. A terminat-o prin de a-i se tăia cap. Probabil au fost oameni care l-au judecat și au spus, iată prologul. Dar ar vrea să vă spun ceva. Pot să spună oamenii cior vrei ei și împărații cior vrei ei. Ceea ce spune Dumnezeu despre un om, aceea este important. Aceea este important. Poate să spună oamenii despre noi în jurul nostru ce vor ei. Să vorbească cât or vrea ei. Ceea ce spune Dumnezeu despre noi, aceea este important. Să țineți minte lucrul acesta. Și pentru noi adulți, spune cuvântul Domnului, că El va întoarce inima părinților spre copii. Și adaugă ei și inima copiilor spre părinților. Facă Domnul Dumnezeu ca în seara aceasta inima părinților să se întoarcă spre copii. Și a copiilor spre părinți. Amin? Și Domnul să ne ajute la aceasta. Amin. Vă invit să ne ridicăm în picioare, să vrea să mulțumim Domnului într-o rugăciune comună, să mulțumim pentru seara aceasta, pentru cuvântul Lui și apoi în a doua parte să ne încredințăm în brațul Lui Dumnezeu, să rugăm pe Dumnezeu că El să ne păzească în săptămâna în care am intrat, să-i păzească pe cei pe care pleacă în călătorie, să-i păzească pe cei care vor veni de la Ottawa să-i ocrotească și în felul acesta toată biserica să fie păzită și sub pavăza Domnului. Amin. Să ne rugăm Domnului.